Bună ziua tuturor și bine ați revenit la acest canal de YouTube Salem Tarot. Haideți să vedem de această dată în acest videoclip ce vor să ne spună cărțile. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată. Văd că aici veți avea parte de o surpriză în zilele următoare, dar n-ar fi nimic exclus să fie chiar astăzi când vedeți acest videoclip. Posibil ca această surpriză să vină în jurul orei 8, dar nu neapărat, poate să cifra 8 să reprezinte altceva. Ideea este că această surpriză vine în legătură cu casa, vine în legătură cu relația pe care o aveți. Bineînțeles că în unele cazuri, așa cum am zis, poate să fie o surpriză plăcută, iar în altele mai puțin plăcută, dar asta rămâne să vedem pe parcurs. Această surpriză care apare în viața voastră este o surpriză care o să vă sensibilizeze destul de mult. Voi sunteți deja persoane empatice, dar parcă această surpriză care vine vă sensibilizează mai mult decât sunteți voi până în acest moment de sensibile. Pe de altă parte, aduce și o oarecare abundență în viața voastră. Abundența aceasta poate să fie inclusiv pe planul emoțional. Ideea este că odată cu această surpriză, viața voastră intră într-o nouă etapă. Dar haideți să vedem despre ce este vorba cu această surpriză. Hai să vedem. Uite, deja ne-a căzut o carte pe care o vom lua în considerare. Spiritualitate, iubire spirituală. Frumos! Hai să vedem ce altceva. Se pare că cărțile vor să fie extrase la întâmplare, nu să le... Așa, haideți să vedem. Așa cum ne spune și această carte, o schimbare vine în viața voastră, nu totul este așa de gri cum a fost până în acest moment și această carte ne spune că te îndrepți spre succes. Da? Deci se pare că această schimbare care vine în viața voastră este o schimbare benefică. Haideți să vedem ce vor să ne mai spună cărțile în legătură cu situația voastră. Ce vor să ne mai spună cărțile în legătură cu situația voastră. Da, văd că voi aici, într-adevăr, ați suferit o dezamăgire destul de mare. Această dezamăgire a fost din partea, cred că, persoanei iubite și acum ce să vezi, această persoană se reîntoarce, iar vouă acest lucru se poate întâmpla să vă facă foarte mare plăcere. Posibil ca această persoană să fie avut inițiala ADJS, dar nu neapărat, bineînțeles că pot fi și alte inițiale. Hai să vedem ce altceva vor să ne spună cărțile. Ați avut într-adevăr nevoie de un moment de izolare, de un moment de introspecție, de un moment în care să vă adunați puterile. Însă, uite că ați reușit să treceți și peste acest moment, iar acum nu vă doriți altceva decât să evoluați din toate punctele de vedere. Se poate întâmpla ca să aveți momente de confuzie, pentru că nu știți ce să alegeți pe mai departe, nu știți ce să faceți pe mai departe, însă lăsați un pic timpul să treacă și luați lucrurile treptat. Pentru că, așa cum am zis, dacă a fost o despărțire de o anumită persoană sau o anumită persoană v-a dezamăgit, indiferent sub ce formă,
acea persoană se pare că se reîntoarce și se pare că vine cu o nouă ofertă spre voi. E adevărat că poate voi nu mai aveți încrederea pe care ați avut-o înainte în persoana respectivă, dar parcă totuși vreți să-i mai dați o nouă șansă. Și din punctul meu de vedere, într-adevăr, îi veți mai da o nouă șansă acestei persoane, pentru că vă văd destul de mulțumite după ce faceți această alegere. Bineînțeles că într-o mică parte, ca să zic așa, nu mai dați șanse acestei persoane, dar acolo unde această situație a fost la început, acolo unde s-a întâmplat pentru prima dată sau maxim a doua oară această situație, îi veți mai da încă o șansă. De ce? Pentru că vă veți da seama de ce s-au întâmplat lucrurile respective, iar persoana vă va explica aceste lucruri, această situație. Hai să vedem ce altceva vor să ne mai zică cărțile. Wow, o carte a sărit destul de tare. Hai să vedem despre ce este vorba. Meditează înainte de a lua decizia și recuperează-te, da? Aici văd că ca și zodii avem zodii de aer, avem zodii de pământ, dar avem și zodii de apă. Bineînțeles că asta nu înseamnă că nu pot fi și zodii de foc, da? Bun, da, mi-e foarte clar aici că e vorba despre un partener. Un partener care se reîntoarce sau poate să fie vorba despre un partener care urmează acum. L-ați cunoscut înainte, dar poate nu i-ați dat nicio șansă, iar acum vă gândiți să-i oferiți această șansă. Și bineînțeles că veți profita de această situație. Doar aici un pic de atenție. De ce? Pentru că dacă vorbim despre un nou partener, este posibil ca acest nou partener să nu fie încă disponibil din punct de vedere emoțional în acest moment. De ce? Pentru că a trecut și el la rândul său printr-o situație neplăcută, a trecut la rândul său printr-o dezamăgire și nu se poate deschide emoțional în acest moment. Dar asta nu înseamnă că pe parcurs nu se va putea deschide din punct de vedere emoțional. Haideți să vedem ce vor să ne mai zică cărțile. Vom lua și alt pachet. Să vedem ce vor să ne mai zică cărțile în legătură cu situația voastră. Da, voi în acest moment sunteți pline de griji, pline de responsabilități, pline de frustrări, aș putea spune chiar, dar încercați să vă liniștiți, încercați să lăsați această confuzie deoparte, acest blocaj, pentru că indiferent de pachetul de cărți pe care îl iau, cărțile iasă la fel. Asta ce înseamnă? Înseamnă că există niște frustrări, există o confuzie și există un blocaj din care voi trebuie să ieșiți, trebuie să faceți un drum, indiferent dacă vorbim despre un drum fizic, un drum spiritual, o nouă schimbare de direcție, indiferent despre ce vorbim, e clar că voi trebuie să faceți acest pas, trebuie să lăsați această confuzie în urmă, trebuie să acționați. Nu mai există timp în care să ziceți lasă că mai am timp, lasă că mai las timpul să treacă și așa mai departe. Nu, a venit momentul să acționați. Hai să vedem ce altceva. Da, acest bărbat care intră în viața voastră se pare că este un bărbat impunător. Este posibil să fie zodie cornută, berbec, taur, capricorn, dar nu neapărat. Este acel gen de bărbat care știe să se impună, dar care știe și să se facă dorit. Într-adevăr, se poartă uneori destul de rece, destul de așa tăios poate să fie în anumite situații, dar asta nu înseamnă că este lipsit de sentimente. Pe lângă asta, pare să fie o persoană destul de inteligentă, pare să fie o persoană care știe să conducă, dar, așa cum am spus, are și defecte și calități, nu putem să spunem doar defectele.
Da? Pentru că această persoană are într-adevăr și calități. Depinde doar de voi cum știți să descoperiți aceste calități ale acestei persoane. Pe lângă asta este o persoană destul de vigilentă, destul de atentă în tot ceea ce ține în legătură cu voi. Nu este genul de persoană care să fie doar atent în sens romantic, pentru că acest sens romantic este un pic mai, nu chiar atât așa de pregnant cum v-ați dori voi, dar asta nu înseamnă că lipsește, dar în același timp este destul de atent la tot ceea ce faceți și tot ceea ce, și felul vostru de a fi, de cum vorbiți, cum vă comportați și așa mai departe, pentru că această persoană nu-și alege persoanele la întâmplare. Da, pentru o aventură și le alege la întâmplare, dar pentru o relație de durată își dorește o femeie pe placul său, pe firea sa și așa mai departe, pentru că acest personaj este o persoană care îi place să se îmbrace, îi place cum arată, îi place să fie apreciat și atunci la rândul său își dorește ca și persoana de lângă el să fie la fel de apreciată și din punct de vedere al fizicului, dar și din punct de vedere al intelectului. Se poate întâmpla ca să le lege pe amândouă, dar se poate întâmpla să pună accent doar pe partea intelectului, nu neapărat și pe partea fizicului. Depinde de la situație. Țineți cont că este o etalare generală și nu personală. Dar, cel puțin în acest moment, îmi pare că acest personaj care face parte din viața voastră sau urmează să-l întâlniți este persoana alături de care veți avea o relație de lungă durată. Sau, așa cum am spus, poate să fie vorba despre o persoană care ați cunoscut-o, s-au întâmplat anumite incidente între voi, v-ați separat, dar uite că există o reîntoarcere. Nu s-a terminat încă totul. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!